Salutare! Salut! Bine ați venit pe canalul nostru, suntem familia Ivan, astăzi este duminică, este ultima zi, nu că ar fi fost multe, din Balcic. Mergem să vedem Palatul, Castelul, casa lui Maria, Regine Maria. Nu-i? Regina Maria? Da. Eu am fost Regina Maria, pentru că a decedat acum mulți ani și mergem să vedem cum au reușit bulgarii să păstreze acel palat, băi, exact cum trebuie. E frumos, e curat. Știți că am mai avut noi un vlog din Mamaia, da. Unde la fel este un palat al Reginei Maria, care nu arată cum trebuie, este părăsit. Și vrem să vă arătăm cum arată ăsta bine întreținut. Da? Nu uita să te abonezi și să dai un mare like acolo, da? Ca să ne susții pe noi. Mulțumim mult de tot! Și să apeși clopoțelul ca să fii informat, că noi tot postăm. Dacă am ajuns aici la Palatul Reginei, acum să vedem cât costă. Așa arată casa de bilete. Hai să vedem. Hello! Să întreb dacă doar la grădină? Întreabă, da, și cum sunt, dacă e Can we buy tickets only for the garden? Trebuie să cumpăra Două. 30 pentru căstel, două persoane. Și aici le plătim pe amândouă sau pe castelul? 30. Și dincolo? Acolo, doamna, încă 30. Hai să-ți iei biletele. Bilete? Deci plătești în două locuri. Da. O dată aici și o dată în partea aia. Da. Mulțumesc. Ce chestie, frate, deci te obligă să cumperi Hello! două locuri. Dobar den! Dobar den! A, така. România, bună ziua! Bună ziua! Ще научите български? Do you speak Bulgarian language? No, Hai! not yet. Aici, zaповядайте. Da, mulțumesc. Mulțumim, mulțumim. De vrei tu. Asta e prima oprire. O terasă, o străguță pe aici. Chiar foarte drăguț. Deci, ideea este următoarea. Costă 30 de leva De persoană. Da. Giovrico, vino cum te văd. Unde ești? Aici. Bravo. Așa, deci costă 30 de leva de persoană. Da. Mai exact 15 leva palatul, 15 leva grădina. Da. Nu poți să iei doar o parte, da? Trebuie să le iei pe amândouă, că nu te lasă. A, uite și tu ce drăguț este. Uitați-vă și voi, pe așa. Dacă vă arăt așa mai acolo. A, ce drăguț este. Uite un cățel, ce drăguț este. Da, îl văd. Ca un ursuleț. Este un ursuleț, da. Da. Hai să vedem și pe aici. Este foarte, foarte drăguț. Da. Și Și răcoritor. jumurica mea este foarte, foarte drăguță, doar că îi este foarte, foarte cald. E foarte cald și sperăm să ne mai răcorim un pic aici, în grădină. Că e umbră, apă, curge, cascade, răcoare. O cascadă. Foarte frumos. Asta este Puntea Suspinelor. Care? Podul pe care am trecut noi. Arătăm puțin și pe aici. Au niște jucării de astea așa, de alea de grădină. Da, Are magazin așa acolo. e un magazinaj, da. Și aici este o grădină drăguță. Ai grijă la scări. Poftim? Să ai grijă la scări. Au și nuferi. Foarte frumos arată. Hai să luăm frumos pe aici. O să vă arătăm mai mult așa, nu pe noi, pentru că mă gândesc că vă interesează mai mult cum arată
palatul și grădina și vrem să vă facem un tur așa. Să vedeți și voi cum arată, fără să dați bănuți. Sunt foarte frumoase. Bine, majoritatea oamenilor vin pentru aceste grădini. Palatul e unul micuț, dar ești obligat să le iei pe amândouă. 15 cu 15 leva, deci 30 de leva de persoană, 60 de leva două persoane. Mamă, ce bun sunt la matematică. Uite tu! Da. Aici este o grădină de trandafiri. Aceasta era grădina englezească. Sunt mai multe grădini? Da, sunt mai multe. Fiecare cu altă tematică. Ce de trandafiri pe aici. Și pe acolo sunt tot felul de cascade. Arată foarte frumos și grădina asta. Hai să ne întoarcem puțin pe sus, pe acolo, să nu știu pe unde vin oamenii ăia. Hai să arătăm puțin cascada asta, că este foarte drăguță. Frumos. Ce frumos se vede. Balcic. Apa. E superb. Grădina ne-a fost mai devreme, tot felul de flori. Cascada iar. Foarte frumos. Deci este un loc foarte frumos. Știu că mă tot repet cu foarte frumos, dar chiar este. Și este un domn care cântă la o chestie. Nu știu cum se numește. Hai să vedem cum arată aici. Bă, cât de frumos este. Acesta este templul apei sau Ninfeum. Templul apei? Da, Ninfeum, unde se adună mai multe zvoare. Ce tare. Da. Foarte drăguț. Deci îmi place, chiar îmi place. Aici e mai bine, mai răcoare. E mai răcoare, da. Trebuie să ne întoarcem. Cald afară, că sunt 40 de grade afară. Da. Dar mai noroc când mai întâlnești o zonă de asta de umbră, te mai răcorești puțin. Deci este o bisericuță foarte, foarte micuță. Haideți să intrăm puțin în ea să vedem. Cât de mică e. Ia zi, Giumburicu, ce a fost acolo în bisericuța aia mică, care de fapt este o mică capelă? Capela Stella Maris, construită de regină pentru rugăciuni.
Și după moartea reginei, la Sinaia, în 1938... Vorbește iubita mea care prezintă știrile, da? Este la știri. Deci nu uitați să știți la ProTV. Avem o fată aici care vrea neapărat să se angajeze la voi, da? Sau la Digi24. Continuăm. Inima reginei a fost depusă într-o casetă, Da. aici în capelă, Da. unde a stat 2 ani. Apoi a fost transferată la Bran. Și mai târziu iar a fost transferată, dar nu mai știu exact unde. Cred Deci că la Curtea de Argeș. inimioara Reginei Maria a fost aici la capelă, unde a stat aproximativ 2 ani de zile și pe urmă a fost mutată în altă parte. Adică a venit la noi în țară, la români. Da, Foarte la Bran. drăguț. Foarte drăguț. Și de la Bran, de acolo, s-a mai mutat în altă parte. De asta zic că nu știu exact unde. Poate la Curtea de Argeș. Da, posibil. Bate și vântul, s-a înnorat puțin, dar vine măcar că nu mai e căldura aia. Aici poți să guști vinuleț, dacă vrei. Vila Prințul Nicolae. Da, Regina a construit mai multe astfel de căsuțe pentru copiii ei. Acum se fac degustări de vinuri. au aici oamenii și mai bagă cât un păhărel de vinuleț, de țuică, de toate. Haideți să vă arătăm și pe aici o altă Ce grădină. vin să mai deguși pe căldura asta? Aia merge, ce are? Merge? Da, sigur că da, de ce să nu meargă? Merge o apă, o limonadă, ceva Și rece, aia. Sau o bere. o bere. Da. Ce de floricele pe aici. Și aici este Grădina de cactus. grădina de cactus. Uitați-vă și voi cât de mulți cactus pe aici. De toate felurile. Mai mari, mai mici. O groază de cactus. Foarte, foarte mulți cactus. Aici tot pentru tine. De toate felurile. Oare putem să intrăm și prin spate pe acolo? Nu știu, încercăm. Hai să vedem. Da. Ăștia au înflorit deja. Au florit cactusii? Da. Da. Au și fructe. Da. Hai, cred că se poate. Hai să vedem. Cred că da. Aici e o zonă cu cactus și plante suculente. Uite pe Iusuf. Ce anume? Pe Iusuf. Ah, da, uite-l. Cald. Foarte cald. Da. Și am transpirat, dar nu mai pot. Păi, acestor plante le trebuie căldură. Da. Este o zonă mai tropicală, așa. Uite și niște peștișori. Peștișor, da. Uite-l pe Iusuf. Da.
cactus de Deci toate cămilele felurile. s-au adaptat, auzi, la deșert și uneori consumă și cactuși. Câte grade? 43 de grade. 43. 43 de grade aici. De capul meu, alți cactus și de ăștia sunt mai micuți, mai flori de-astea mai micuți așa. Știi când am mai fost că ziceai că vrei și tu o grămadă? Da, iau și eu. Da. Aici mai adie vântul, că e ușa deschisă. Da. Aloe. Da. Avem și noi, dar nu a crescut așa mare. Bine, trebuie să-i schimbăm și noi Trebuie să schimbăm ghiveciul. ghiveciul, da. Uite ce drăguțe sunt plantele suculente. Și aici am florit. Și asta cât de mare s-a făcut. Cât de mare e și asta, vezi? S-a făcut? Da. Asta e aloe, nu? Agavă. Agavă? Ba nu, aloe. Aloe. Mamă, atât de mare. Uite, aloe, da. Avea și agave, într-adevăr. Da. Da, erau mai mici. Din agavă se face tequila, nu? Tequila, da. Și ăsta e un ficus. Da. Nu mai avem nici noi un ficus acasă. Așa o crește? Da, trebuie să fie plantat în pământ, îți dai seama să crească așa. Cum or face cămilele să mănânce cactuși? Nu știu. Ar scăpa de țepi. Chiar nu știu să zic. Și cum arată și grădina asta. Uitați-vă și voi câte floricele sunt pe aici. Toate culorile. Da. Chiar da. Chiar sunt o groază de culori. Da. Deci uitați-vă și voi aici la bulgari cât de multă grijă au avut de acest palat. Și la noi e un depozit de gunoi acolo. Da, chiar da. Și oamenii își fac și bani. E și normal. Ai grijă, faci și bani. Îți vin și oameni. Îți vin și oameni. E frumos. O grădină la noi nici grădina botanică nu arată așa. Da. Și acolo este neîngrijit foarte puțin. Ce de nuferi. Da, și stă și înfloriți. Înfloriți, da. Ce frumoși. Hai să o luăm pe aici, să vedem ce mai e prin zona.
Cam asta a fost și palatul și cu grădinile. Din punctul ăsta de vedere, palatul ăsta nu e cine știe ce, dar ești obligat să cumperi bilet și la el 15 leva, pentru că biletul la grădini costă tot 15 leva, 30 în total. Deci, doar că sunt două filme separate și de-aia cer bilet și colo și colo. 15 euro de persoană, cam 75 de lei. Da. Ideea este că noi recomandăm să nu vii pe căldurile astea, pentru că nu o să te poți bucura la maxim de tot ce este pe acolo. Este foarte cald. E și mult de urcat, de coborât și parcă nu mai ai chef așa să... Da. Parcuri chiar tot pe așa o căldură. Da. Asta e, oricum. Presupun că ți-ai făcut o impresie, dacă se merită sau nu se merită să vii pe aici. Dar e drăguț și nu ne-a plăcut așa. Noi îți mulțumim oricum că ne urmărești. Noi încercăm să facem vloguri din ce în ce mai frumoase, doar că durează puțin până când prinde și noi experiență. O să investim și niște echipamente mai bune cu timpul, și niște microfoane cât de curând, și o să fie din ce în ce mai bine. Așa că aveți răbdare cu noi și vă promitem că o să fie totul bine. Da, așa e bine. De-abia așteptăm microfoanele noi să vedem cum va fi cu ele. Da. Nu uita să te abonezi, să dai și un like, ne ajută foarte mult. Să apeși și clopoțelul ca să fii informat că noi postăm mereu vloguri și sperăm să vă placă. Bagă și clopoțelul, hai să mai țară puțin. Da, e frumos. E curat. E curat. Și e foarte cald. Și este foarte, foarte cald. Mulțumim mult tot, ne vedem pe data viitoare. Pupici! Ciao!